Pentru mult timp, astronomii au crezut că au înțeles tipurile de planete din galaxie. Fie sunt superpământuri stâncoase, fie mini-Neptuni, învăluiți într-o atmosferă groasă de gaz. O nouă descoperire schimbă însă această imagine. O planetă cu un ocean global de magmă. Un studiu a identificat o clasă complet nouă de planete, o lume sulfuroasă, o planetă cu un ocean global de magmă. Planeta numită L9859d se află la aproximativ 35 de ani lumină de noi.